Desen despre mama. La fel cum luna reflectă lumina soarelui, arhetipul mamei, definit de Carl Gustav Jung, reflectă lumina divină a iubirii și grijii în cele mai întunecate nopți ale sufletului. Poți să dai un simbol în desen mamei. Eu în acest desen am ales luna. Mama, care simbolizează iubirea și viața, este cel mai important personaj din viața noastră. Reprezintă mama ideală din sufletul tău, așa cum ți-ai dorit, cum ai visat și cum ai avut nevoie din totdeauna să fie. În labirintul complex al psihicului uman, arhetipul mamei este farul luminos care ghidează, protejează și vindecă. Mama se ridică în universul psihologic ca un soare primordial, un centru radiant de iubire și protecție.